din cartea vieții slovele au fugit. Învățătorul meu doarme sub crini, dar liniștea în suflet și-a găsit, că și-a lăsat pecetele în lumini. Vom da startul acestui bal și vom fi gazdele dumneavoastră. Mulțumim celor care ne-au sprijinit în acest demers superb, în special invitațiilor noștri, domnului primar și domnului administrator. Vom da semnalul de început al spectacolului concurs de edificație anuale, evenimentul cel mai așteptat din viața liceului. Balul Bobocilor, bal care înseamnă pentru unii primul pas pe poarta de intrare a liceului, iar pentru alții poate ultimul dans înainte de a părăsi copilăria și a intra în adolescență. Să intre Bobocii, să-i aplaudăm! Salut,
fie două fete, fie doi băieți. Trebuie să votați evoluția fiecărei fete și a fiecărui băiat. Dar ei, pentru a se ajuta, vor evolua împreună. Vrem să știți că s-au oferit cu generozitate fiecare dintre ei să ajute pe alți ceilalți, dând dovadă de fair play și de o lipsă totală de egoism. Pentru asta lucrând împreună ca o mare familie. Vă rugăm să-i aplaudați. Ei ne vor prezenta un bal de dans și costumați în spiritul epocii respective, stilul pe care l-au ales. Vă rugăm să observați și să apreciați costumele creante sau adaptate de ei, probele specifice fiecărui stil și mai ales demersurile specifice. Să ne lăsăm purtați de mirajul călătoriei în timp, să plătim pe aripile muzicii și să le iertăm micile stângăcii din coreografiile sale, la care au muncit foarte mult. Prima epocă prin care ne vom purta pașii este perioada anilor 60, ani dominați curentului hippie, curent născut în America San Francisco, motivat de protestele împotriva războiului din Vietnam. Colorată, plină de viață, a fost odată o superbă generație, generația Flower Power, puterea florii. Au purtat acest nume pentru că ei au mers cu florii noi în fața trupelor de jandarmi în armate, manifestând pentru pace și toleranță, pentru libertate și exprimare, pentru non-violență. Deși o generație blamată de adulți, acuzată de prea mult spirit libertin, ei au schimbat fața lumii. Au făcut să renască spiritul precum pasărea Phoenix din cenușa proprie și din propriul jar. Tinerii hippie poartă podoape confecționate, ceea ce veți observa și la concurentele noastre. Anii 60 au fost zguduiți de muzica legendarilor Led Zeppelin, The Doors, Janis Joplin și Jimi Hendrix. Bianca și Iulia, Flower Power! Anii disco ne invită la plimbări în parc, la culoare, bucurie, astea e copilărești. La dans adevărat, să fim disco, Rodica și Flori. Thank you.
diversitate extraordinară. Tango, rumba, cumbia, salsa, mambo și mariachi. Am aflat de la concurentele noastre de ce au ales să ne prezinte acest stil. Pentru că el reprezintă spiritul latin, el sangre caliente, plin de viață și bun pentru distracție. Pentru că este muzica nebuniei de vară. Este muzica ce nu lipsește de lista niciunei petreceri. Latino să fie, cu Alexandra și Dorina. Dime si es verdad, me dijeron que te estás casando. Tú no sabes lo que estoy sufriendo, esto te lo tengo que decir. Cuéntame, tu despedida para mí fue dura. ¿Será que te llevo a la luna? Y yo no supe hacerlo así. Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Te estaba buscando por las calles gritando, como loco tomando. Es que yo sin ti, tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, esto no me gusta. Es que yo sin ti y tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Esto no me gusta, eso no me gusta. Yo sin ti no aguanto más, por eso vengo a decirte lo que siento. Estoy sufriendo de la soledad. Y aunque tú pares pronto por esta relación, yo sigo insistiendo a pedir perdón. Ni tú ni importas de tu corazón. Te estaba buscando por la calle gritando, esto me está matando. Te estaba buscando por las calles gritando, como un loco tomando. Es que yo sin ti, tú sin mí, dime quién puede ser feliz. Știți de unde vine denumirea Hollywood? Este denumirea dată în frumos rolul de film indian, după denumirea americană Hollywood. Concurentele care au ales acest stil ne-au mărturisit că ne atrag strălucirea, muzicalitatea, amuzamentul și trăirea intensă. Cine nu a plâns sau nu a ales măcar o dată la un film indian? Din fascinanta Indie la Luca și Denisa, să le aplaudăm. Rocul pare a fi un fenomen de temut. De ce? Fiindcă este diferit. Este voce, expresie, mesaj, este o carte. Rocul s-a născut din dorința de a schimba ceva. Rocul te îndeamnă să gândești, să înfrunți pericole, să înfrunți societatea. Letele, bocancii, hainele negre de piele, tatuajele, mărci ale apartenenței la acest curent. Concurenții care au ales acest stil ne-au spus că au făcut-o pentru forța și puterea pe care ți le conferă, pentru că este muzica sufletelor libere.
Orice cum stingere sau bună portare, orice vis să ștergi din clasele primare, sistemul de o mare eroare. Țara asta merge singură la pare, ca materie nu mai au nicio urmare. Organizat într-o mare dezorganizare și stare mare semn de întrebare. E lumea treia, cam aici ai nimerit. Scapă cine poate, restul s-au obișnuit. Debranșați de la condiții de trăit. Tinerii se întreabă cu ce drag m-au greșit. Am întâlnit și români fericiți, doar pe afară am întâlnit și români păgăliți. Cam o țară am întâlnit și români liniștiți. Prima oară de-aia nu știu câta oare, cât o se clară. Omoare, ce face multă lume care toți se calcă în picioare, toate atâtea lucruri fără valoare. Omoare, ce face multă lume care toți se calcă în picioare, toate atâtea lucruri fără valoare. Pentru a încheia prima probă, în câteva momente din partea genurilor, folclorul. Folclorul este o astfel de muzică aparte, este ceea ce se preocupă față de țara sa, față de obiceiurile și tradițiile sale. Când spui folclor, spui identitate națională. Concurența care și-a ales cu multă dragoste acest gen muzical ne-a spus că iubește folclorul pentru că așa a învățat de la bunicii ei. Pentru că reprezintă sufletul omului, pentru că este tot ce are românul mai bun și mai curat. Să o aplaudăm pe Roxana! Cântă cu
ziua de azi și am gântai. E tare când iei și ești când dai. Dacă stai cu mine ca un pic. Numele meu este Edi, am 15 ani, locuiesc în Comunea Iacujan, Dobricea. Îmi plac sporturile, să ascult muzică și să învăț. Motoul meu este trăiește copilăria la masă. Bună! Eu sunt Bianca, am 15 ani, sunt născută în zodia Fecioară, semnul Pământului. Îmi plac sporturile ce necesită zburare și îndemânare. Sunt o fire comunicativă, distractivă și foarte interesantă. Îmi place foarte mult să ascult muzică, îmi plac filmele, îmi place să dansez. De fapt, îmi place totul. Ce nu-mi place sunt egoismul, batjocura și indiferența. Altceva. A, da! Eu sunt o fire care mă atașez foarte mult de persoanele dragi și cunoscute. În rest, eu iert foarte ușor și foarte repede lucrurile rele făcute asupra mea. Motoul meu este: toți văd cum ești de fapt, dar nimeni nu înțelege de fapt cum ești. Mă numesc Iulia, am 15 ani și sunt o fire sensibilă și ambițioasă care știe ce-și dorește de la viață. Hobby-urile mele sunt gătit și plimbat cu rolele, dar de asemenea îmi plac și foarte multe animalele. Nu am un idol, cred în propria persoană, dar ca model de urmat este mama mea care mă sprijină mereu. În viitor îmi doresc terminarea liceului și intrarea la facultatea de poliție. Motoul meu în viață este dorit nu câștigi. Bună, numele meu este Rodica, am 15 ani, sunt în zodia Scorpion. Ador să mă joc fotbal și să mă plimb cu rolele și să fac poze. Iubesc toamna pentru culorile și pentru atmosfera melancolică, urăsc bârfa și producătoria. Motoul meu: în viață câștigi, pierzi, dar cel mai important este să înveți. Bună, mă numesc Floria, am 15 ani, sunt în zodia Gemini. Ca nativa zodiei Gemini, pentru mine alegerile sunt dificile și importante. Sunt o fire amuzată și comunicativă. Îmi place să mă plimb cu rolele și cel mai mare defect al meu este că vorbesc foarte mult și tare. Îmi place participarea poate la un eveniment unic în viață și vreau să acumulez cât mai multă experiență și să câștig. Urăsc minciunile, prefăcuții și pe cei care nu recunosc greșelile pe care le fac. Iubesc ieșirile cu prieteni și plimbările cu părinții. Motoul meu în viață este: muncește din greu ca să ajungi departe. Bună, sunt Alexandra, am 15 ani, sunt născută pe 26 martie în zodia Berbenă. Sunt independentă, curajoasă, pot fi un bun liber, sunt amutantă, distractivă și plină de energie. Timpul liber îl petrec alături de prietenii mei care au pasiuni comune cu ale mele, adică sportul și muzica. Urăsc persoanele mincinoase și îmi plac foarte mult animalele de companie. Particip la acest eveniment deoarece îmi place să particip împreună cu clasa mea să demonstrăm tuturor că suntem puternici și că suntem cei mai buni. Motoul meu este: atunci când îți dorești ceva cu adevărat, fă tot posibil să ți se îndeplinească. Bună, sunt Dorina, am 14 ani, sunt din satul Preotești, unde liniștea domnește, iar ortețul îmbrățișează pădurea. Sunt în zodia Săgetător, o zodie care își marchează tristețea prin umor. Atunci când mă simt rău, plec undeva singur. Voința și puterea mea nu ajung, trebuie să știu ce vreau și ce pot. Îmi place sportul, muzica, plimbările în natură sau cu rolele. Îmi plac persoanele care îmi sunt alături și la bine, dar și la greu. Urăsc încăpățânarea, egoismul. Particip la bar deoarece este o experiență a vârstei pe care nu o pot repeta. Motoul meu este: cel mai bun mod de a te înveseli este să încerci să înveselești pe altcineva. O tehnică de apărare. Urât persoane prea calme și persoanele indecise. Sunt născută pe 29 octombrie, ceea ce înseamnă că zona mea este balanță. În activ, pot fi uneori încăpățânată, agitată și confuză. Pot vărsa rupte lacrimi, povesti de emoție, în momentul următor toate ca să cât ca posibil pe tăcioaie. Cu toate schimbările de comportament și cu toată indecizia mea sunt factori importanți care mă duc spre o persoană echilibrată, care se ține un lucru atât pentru mine cât și pentru cei din jurul meu. Motoul meu este: esclava ce îmi spui și să pun ceea ce spui.
Bună, mă numesc Denisa, am 15 ani și sunt născută în Zodia Scorpion. Sunt o fire altruistă, amuzantă, îmi plac provocările interesante, îmi place să dansez și pe deasupra sunt o fire vorbăleață. Îmi iubesc școala și frații, școala și colegii, frații și familia și pe toți cei care sunt alături la mine și la greu. Îmi urăsc minciuna, înșelătoria, omul prefăcut și pe toți cei care îmi fac rău. Am acceptat să particip la acest bal deoarece mi se pare distractiv și amuzant. Motoul meu este totul sau nimic. Salut! Mă numesc Gabriel, am 15 ani și sunt o fire cu simțul umorului. Îmi place să joc fotbal și să lucrez la calculatură. Urăsc minciuna, trădarea și falsitatea. Am ochii căprui și fără inima oricui. Motoul meu este toți pentru unul și unul pentru toți. Salut! Numele meu este Robert, sunt din comuna Iacoșeanu, județul Orol. Am 15 ani. Îmi place să văd tot felul de activități extracurriculare. Urăsc minciuna și falsitatea. Motoul meu este toți pentru unul și unul pentru toți. Salut! Mă numesc Marius și am 15 ani. Sunt născut în Zodia Leu. Leii sunt liderii contestabili ai horoscopului. Ei domină și strălucesc pretutindeni. Hobby-urile mele sunt pescuitul și sportul. Îmi plac persoanele sincere și nu-mi place minciuna. Am vrut să particip la acest eveniment, deoarece îl consider o provocare și îmi plac provocările. Motoul meu este viața merge înainte. Salut! Mă numesc Mihai, am 15 ani și sunt din satul Dobriceni, un sat miraculos în care tradițiile se păstrează și până astăzi. Sunt o zodia Scorpion, o zodie care conferă putere și sinceritate. Nu suport mincinoși. Motoul meu în viață e la mure la poezii de sens. În traducere, iubirea este poezia simțurilor. Bună, mă numesc Gabriel, am 15 ani, sunt născut pe 16 septembrie 2001, zodia Fecioară și locuiesc în Iacoșeanu. Îmi place să petrec timpul cu prietenii. Sunt o fire glumeață și prietenoasă. Motoul meu este bucură-te de ziua de azi. Bună, mă numesc Roxana, am 15 ani și sunt născută în zodia Ra. Sunt o persoană liniștită și emotivă. Ca nativ în zodia Ra, mi-e teamă să nu fie înșelată încrederea, de aceea pretind devotamente la persoanele iubite. Urăsc oamenii care te bârfesc, prietenii faci care se dau pe lângă tine pentru a-ți face rău. Iubesc prietenii, familia care mi-au fost alături și la mine și la greu. Motoul meu este, dacă vrei să fii fericit, o clipă, răspunde-te. Dacă vrei să fii fericit, o viață, iată. După ce ați cunoscut pe toți cei 16 comozi, vă rog să le rețineți numele, pentru că va trebui să-i votați. Vă reamintim că veți vota individual, veți nota pe buletine numele a 3 fete și numele a 3 băieți pe care i-ați urmărit evoluând împreună ca colegi. Ați aprobat chestii. Proba unde elevii și-au dat inițiativă impresioneze prin muzică, dans, umor. La această probă au colaborat din nou frumos ca niște adevărați profesioniști de carte. Am observat noi. A început să se schimbe o prietenie care sperăm să dureze toată viața. Vocii noștri au apelat la toate talentele, discriminațiile sau pasiunile lor pentru a se prezenta azi în fața dumneavoastră cu tot ce au ei mai frumos. Să vedem ce a ieșit. Rodica și Denisa au ales să ne aducă un cântec la mote. Cântecul Lidiei Bubești și a lui Matei. E bine, să le aplaudim. Și nu te-am mai găsat, nu te-ai uitat în spate. Îmi spune inima, am fost doar prada ta, că tu mi-ai spus povești, doar să mă răscolești. Și acum pleci ca și când m-ai cunoscut o noapte. Ăsta nu-i felul meu, nu sunt ca altele. Tu faci așa mereu, îți întorci spatele. Mai bine strâng din dinți decât să mă mai minți. Le pun acum de foi, le rupem amândoi și acum le arunc, le arunc, le arunc, le arunc.
atât de bine, nu crezi că mă distrugi și pe mine vrei să fugi dacă eu sunt legat de tine? Dacă vrei să pleci, dar fiecare pas să simt în zece. O seară spune cât de mult mă iubești, că de frică să nu ne pierzi nici nu clipești. În noapte adevăr și pe buze minciuni, știi că o să stau într-o zi de luni. Le bag acum, că toate în foi, le aprind, te iau și sună mâncări. Le pun acum de foi, le rup pe amândoi și acum le rup, le arunc, le arunc, le arunc, le arunc. Și tot ce-a fost cumva, lasă în urma mea iubire. Le pun acum de foi, le rup pe amândoi și acum le rup, le arunc, le arunc, le arunc, le arunc. Și tot ce-a fost cumva, lasă în urma mea iubire. Eu, mama! Iustin, cine e o mama? Te-am rugat frumos să nu mai treci căștile în urechi și să nu mai spui chipna. Nu-i mai arătat el, noi nu vin la țară. Mai lasă-mă cu asta, frate, că la noi nu-i ca în state. Fac și eu tot ce se poate, nu mai fi nervoasă, frate. Nu auzi ce vorbești. Cui îi place să mă asculte, să mă comute pe mute. Să te comute pe mute. Dacă îți dau vreo două acum, treci pe asemenea că vine taică tu să o furt, frate. Gata, căștile se confiscă. Mie nu pasă de tine, eu mă reprezint pe mine. Da? Atunci să vedem ce o să mănânci. Mama ta o să facă felul de-al grâului. Se cară. Poftim, eu mă nu te prosti, că mi-e foame. Eu nu da, dar eu parcă te-am tras de los și am văzut să trăiesc în casă cu pantera roz. Vai, mămică, de unde știi tu rime din astea? Mămica a nebunit. Mamă, de ore vinuți. Promit că ascult ce muzică vrei tu, stau cu tine la televizor. Mama s-a transformat în zombi. Frate, nu e așa? E? Așa o să te transformi tu. Bibicule, nu mă mai iubești? E, nu ți-am mai venit și asta în cap. Pentru ce n-ai venit la seară când te-am scris? Eram bolnavă altă seară. Vinci, ai primit biletul meu? Da. Unde e biletul? Arată biletul. Pe semne că l-am pierdut. L-ai pierdut? Unde l-ai pierdut? Știu unde l-am pierdut, dacă știam că îmi pierd, crește că nu mai pierdeam. Nu știu unde l-ai pierdut. Bibicule, bibicule! Vezi tu sticluța asta? Ei, ce? Știi ce are înăuntru? Cerneală. Nu cerneală, neică, vitrioane, clernești. Vitrione, ești nebună. Da, vitrion, se frică. Crește că mi-e frică, na. Pentru ce dacă te știi curat? Pentru că tu nu știi ce este vitrion. Ba, da, un fel de mecea. Nu știi ce poate face. Ba, da, culește, neică, arde, bibicule. Pentru ce trebuie asemenea lucru? Pentru ce nu trebuie? Pentru ce? Nu trebuie, pentru ce? Pentru dina dumitale. Misiune doar. Care Didina? Care Didina, n-ai? Nu vreau cum mă pus la care și dumneata mai bine trecut tine. Dina pe care iubești și n-a vrea fost a noapte, miserabile. Nu e adevărat, am spus acasă bolnav. Vinci, azi auzi că pentru ce ai pierdut biletul. Să spun eu, biletul a găsit o dai la dumneata mei, respectiv cu legi. Respectivul pampon? Vezi, știi cum îl cheamă? Da, unul înalt, bărbos, chioros, care e de afaceri. Pentru că s-a întâlnit cu mine și a declarat unul cu traducere și acele care mă dau și crede. Amantul meu, ofițerul meu amant, pentru care meu n-a fost chidea. Ce ai făcut? Da, m-a băut că am să te omoare, dar nu să te omoare, am să te omor eu, pe tine, pe tine și pe mine. Miță, necă, minuță! Lasă-mă! Nu te las, că te iubesc. Numai pe tine te iubesc. Înțelegeți că este o încurcătură la mijloc. Mi l-ai pus pe nebunul de pampon pe cap. Da, ce l-ai spus? Vrei scandal cu orice preț? Da, vreau să da, pentru că ai tare de mine, ai tare toate, ai dacă sunt picări cu popa și sunt violent, ai dacă sunt cu picare și câmpitele mele cu ce sunt cele partile de auzi și moare. Ai dacă sunt proiecteancă, da, proiecteancă, de-i că te-a să la revoluție, să mă pomenești. Vreau să fac? Așa bate cineva la uși. Ce poate să facă un părinte atunci când copilul lui nu merge la școală? Să vedem, Dorina și Ana, hai înțeles, trebuie să mergi la școală. Ana, Lasă-mă, vreau să mai dorm. hai, Prinț, cum nu te interesa. Nu sunt bun și nu vreau la școală, lasă-mă. Ce tu poți să dormi, nu mai vrei? Ba nu, nici nu-mi pasă. Poți să stai pe jos. Ba nu, îmi pare rău, greșești. La viitorii te-ai fost cu de școală, că trebuie să alegă ceva. Ba nu, o să-i bat, o să le rău mâinile și nu o să mai poată scrie niciodată. Ai, gata. Nici nu e curaj, tu ești de proiect rău. Nu pui uniforma care o desfăr cu vitrinul.
ciocolată nu mâncare și nu dimineața. Ciocolată! Ciocolată! Să n-au, doar nu că de mai crescut pe niște față. Mă spăl, dar fără pastă, e usturoasă. Dar nu-i spălat nimic. Ba da, și oricum după aia am făcut ciocolată. Ce să fac? Mami, unde ești? Istoria întotdeauna ne-a oferit lecții. Memoria bătăliilor din trecut ne-au învățat că violența și vărsarea de sânge trebuie evitată. Dar că, uneori, ceea ce poți să faci pentru a schimba lumea este să lupți. Vom vedea acum cu ciumul durerea și încrâncenarea unei războinice care și-a pierdut flora în luptele pentru apărarea pământului natal. Cu curaj și voință, ea a găsit puterea de a merge înainte. Acum surorile s-au regăsit și vor lupta împreună. Curajul eroilor legendari ne va fi adus aici o jucătoare dezutabilă, practicanta unui sport nobil, karate, și de invitatea ei, care a făcut un efort impresionant pentru a învăța mișcările specifice, Raluca și Bianca în aplauzele dumneavoastră. Să vezi cum e țuica mea, focul arde încet ușor, iar țuica curgele de sor. Vino costică și bea, să vezi cum e țuica mea. Hai de micuț, ești cinstit, n-ai furat și n-ai muncit. Hai să bei țuică de curme, dacă vrei nici pe la mea. Și bea că este bine, ori nu ți la băutură, îmbestit-o înghițitură. Ai venit la față, mai rău poftă de viață, stai să spun ce-apă am gras, nu răgeapă, pune-n gras, bă!
poftească apoi acasă, v-am blocat eu de tot. Auzi ceva mișcări? Parcă mai n-am prin cameră. Te-ai speriat? Pardon, mă recucaduța vă spun. Mersi, și eu din Tamazu. Și tu ăsta ești mai nou, dar tu n-ai nume da. Eu sunt la iubitul meu și eu sunt la iubitul meu. La iubitul dumitale, iubitul dumitale era, a fost, este iubitul meu. Și cu asta bine, una dintre noi două trebuie să facem care, poftim? Femeilor, veniți-vă în chine. Vine compot. Păi da, trebuie să te lași și motorești. Digina! Puteți să veni, doamne! Puteți să vă găsesc! Aici la puteți să vă duce, băi! Puteți să se duce acasă! Îl spun eu acasă. Si no te hace falta que te quiera, te amo a mi manera, yo lo haré. Hasta nadie no llores, y de los temores, abrázame. Seré tu fiel guardián, tu mejor compañera, tu más fuerte igual, desayunar y a volar. Se acaba el mal de amores, perdemos mejores, de más allá en su mano, que vinimos a gozar. Salimos de verdad bonita, déjame probar esa boquita y yo le aseguro que de una se le quita. Vamos a ver con quién vas a salir, que no vas a pasarla bien. El destino quita la felicidad, no vas a querer volver. Bailame, bailame, las penas se van bailando. Mueve los pies, conmigo y canta otra vez. Provocarea voastră este următoare. Ești cu prietenul într-o vacanță, pe un vapor, plutind, peste Atlantic. Vă certați și el vrea să se arunce în apă. Convinge să nu facă. Mai de nu face! Trebuie să te arunci dacă
libertatea, nu știu că rămân fără tine. Dacă rămân fără tine, să termin o viață efectiv. Da. Auzi, da, să bine ne ducem noi la o super romantică. Și terminăm cu toate astea. Da, yes. O să-ți fac și... Da, tot. Uite așa. Da. Da. Hei, nu te arunca. O să ne putem să e bine, da. Rodica și Flori. Ești la o terasă, te surprinzi iubita la masă cu altcineva. Ești un tip foarte generos. Cum reacționezi? Hai să dă și mie. Care? Pe casa, așa. Vezi acum. Bună, ce iubire! Bună, mama! Ce e, domnul? Așa, eu te aștept de toată asta, dau un buchet de flori cu mășele, nemernic. O, că vii tu acum! Rodica și Flori. Stați la coadă la bilete pentru filmul răciunii. Și se pare că prietenul tău îi face 8 dulci al de fete. Cum reacționezi? Nu, fată! Ei, cum să nu? Păi face cârbi pula, nu? Ei, nu! Uite mea! Ei, nu! Alexandra și Doi. Prietenul te spune să ieșiți undeva. A fi la plimbare cu un alt băiat. Cum procedeți pentru a ieși în această situație? Păi, aș lăsa prieteni, de fapt. Aș lăsa o prietenă și că prietenii sunt greu de găsit. Eu aș ieși cu primul care mă întreabă. Raluca și Denisa. Ați uitat să-i cumpărați cadou prietenului de ziua lui. Magazinul tocmai s-a închis în fața voastră. Cum îi vei explica iubitului că nu ai uitat de ziua lui? Iubire, știam că de ziua ta am fost să-ți cumpăr un cadou așa de mare în toate iubirile. Dar știi, am avut să trec pe drum. Un motociclist a intrat o bicicletă și fix acolo era cadoul meu. Era așa de mare, sau foarte mic de bucățele, n-am ce să fac. Iar magazinul frumos, unde am fost noi doi, a fost închis. Dar, tot de super, oricum, eu ați am fost cadou. Bine, îmi pare rău, dar azi am fost cam ocupată și nu știu, n-am apucat să-ți iau cadou. Îmi pare rău, trebuie să mă ierți. Mulțumim! Gabi și Robert. Te plim liniștit printr-un parc și vezi o fată drăguță, singură, de care te îndrăgostești pe loc. Cum o abordezi? Poți să vorbesc cu ea și o să întreb dacă sunteți din dragoste la prima vedere. Sau mai decolată. Mulțumim! Mihai și Gabi. Ești la o terasă și îți surprinzi prietena cu altcineva. Cum reacționezi? Ce faci aici? Păi cum? Dai la o bere? Păi tu bei bere? Eu când mă uit la meci, zic că să nu beau bere, că sunteți frumoasă, sunteți frumoasă. Dar de ce bei bere? Și cu altcineva, iar de exemplu cine? A, prieten?
Păi ce, nu era meu prieten? Păi gata, s-a terminat, o să beau pe. Ce faci aici? Unde te crezi? Cine ești? Dar mănânci și sandwich. Fără mine? Nu credeam că ești așa. Vorbim noi altă dată. Marius și Roxana. Dați încăldurați pe o bancă și vă dați seama că v-ați plictisit de partenerul vostru. Cum îi spuneți că vreți să vă despărțiți de el? Mulțumim oamenilor noștri pentru ideile pe care le-au dat. Poate vom avea și noi de ideile de dat. Locul 2, Raluca. Locul 2, Bianca. Locul 4, băieții. Locul 4, Gabi. Albulescu sau nu? Albulescu. Care e acolo? Locul 3. Alexandrei. Locul 3, Edi. Locul 2, Mihai. Și locul numărul 1, Robert. Acestea au fost rezultatele. Fiecare concurent va primi o diplomă specială, un premiu special, obține doamna Vreau să aceste activități să felicit pe toți concurenții, să mulțumesc doamnei profesoare Munteanu Mariana pentru activitatea deosebită. În spatele a ceea ce ați văzut dumneavoastră sunt ore de muncă. O repet, ore de muncă. De o lună de zile, zilnic se lucrează la acest lucru. În urma acestui spectacol, cred că v-ați împrietenit, v-ați cunoscut altfel. Cred că veți fi un colectiv foarte unit. Cu doamna să colaborați în continuare și să duceți mai departe activitățile extracurriculare non-formale, pentru că acestea vă formează mai bine. Și să mulțumim doamnei diriginte că a fost de acord ca să faceți aceste lucruri și în mod special sponsorilor noștri, domnului Marian Gălin și domnului primar, care o vor oferi cadou. Doamna dirigintă o să-i ofere după aceea și